Am uitat să vă spun. Am fost cu copiii la cetatea Histria, care este construită cu 2000 de ani înainte de Hristos. Aia aveau baie cu mozaic, ca să ne înțelegem. Suntem în 2020 și dacă nu știți, 43% din populația României nu are acces la baie la apă curentă. Adică, traducere liberă, se pișe în fundul curții și se spală cu apă de la fântână, ca să ne înțelegem de ce vorbim. Ca să fie așa, să fie foarte clar. Deci, în urmă cu aproape 4020 de ani, ăia făceau case cu mozaic, să ne înțelegem, adică băi în care era mozaic. După 4020 de ani, în România, eu am o casă de vacanță unde v-am spus că stă mama cu copiii la 50 de kilometri de București și din aia 90% se pișe în fundul curții, ca să ne înțelegem. Și fac baie la Lighean, nu știu cum dracu fac baie. Bine, la mine e un avantaj că n-am miros, că am nasul strâmb, deci eu nu-mi dau seama dacă miros urât. Așa, deci, dacă cred că miros, nu-mi dau seama. Deci despre asta discutăm în 2020 în România. O zi bună!